Culturii. Astăzi vom juca Fortnite. Da, și jucăm Fortnite. Da. Azi trebuie să dăm win, că suntem doi nubi care am și suntem foarte cool. Să înceapă Fortnite, pentru că astăzi vrem să jucăm Fortnite. Și... Asta-i treaba. Ne-au bătut, bă! Da, ne-au bătut rău. Și... Păcat că nu mai putem să luăm double și trei. Ne-au bătut. N-am ce să fac. Am vrut că ne-au bătut. Rafinaj, ca să știți, acest băiat Radu, o să mă puneți pe mine în descriere numele meu YouTube. Da, să dați subscribe și la el, care, pentru că are nouă abonație. Are canalul lui de... Câte ani ai, mă, canalul? Nu știu, am uitat canalul, dar de 4 ani, 5. El are de 4-5 ani și are nouă abonați și avea și... canalul 3 sau 4 abonați. Dar mai interacționat la canal el. De 4 ani. El joacă ceva cum el fi mers, eu. Da. Eu vorbesc care am și eu pe fac. Băi, eu... Să fie chiar în meciul ăsta.
facem? Bă, am putea să fac temere. Bă, la care? Română și mate. Bă, la română și mate îți dă foarte mult, bă, îți dă fișe întregi, vere. Da. Mai mici, adică a patra, care sunt la videoclipul ăsta. Că noi primim caiete de matematică să facem. Fac tot. Am dat o idee. Dar și mai merge ce la școală, cred. De la pregătitoare până la 5-a să trimită un comentariu cu clasa lor. Da, adevărat, să trimiteți la Clasa lor. Da, pentru că vrem să știm ca să ne mirăm noi. Stai, Mărica, nu. Nu se vorbește ca un canal friendly, nu așa? În contracte are Acolo, da, am zis să filmăm. Aici să film, dacă tot putem, de ce să nu... Stai că am băgat niște slab. Faci noi. Bă, trebuie să dau reboot. Unde e? Ăla de reboot. Nu e dacă știi. Da, nu cred că știi. Oh, unde trage? Vroiam să mă uit la ceva, la niște community-uri pe WhatsApp. Apropo, noi facem promovare la Fortnite, chiar dacă nu ne plătește. Am jucat bine, dar degeaba că când vine unul cu drum gun-ul, cu Midas gun, le-au spart. Bă, să dați like și subscribe că nu știu eu, după tot vreau să fac ceva ca Rafaele. Dar e și sponsorizezi și tu canalul meu. Hai de mine. Bă, păi știi ce am găsit? Am găsit Chang-Li.
deschis un meniu pe live de hack. Cringe. Eu vreau și nu știu dacă am În timpul competiției sau la meciuri? nu, la meci, normal. Păi dacă băga la competiții și a permanent. Oh my Ai văzut că a trebuit să L-am luat. par, mă! De unde oasele vere? Scrieți în comentarii și Fortnite. Dacă vă jucați Fortnite. Hai, mai puneți să pună în comentarii! N-am chef! N-am chef să... Cei care jucați Fortnite, puneți emojiul. Și acum mai mult să pună emojiul de... Da, pentru că o stric. Și cât punem că copii se numai câte la mine de copii se rog să se copii se rog știe. A, mă moară din nou, dau claci, dau claci. Ba! Și mai răspund la început ceva. Ce-am așteptat? Doar că a devenit Eu am nevoie de un medkit, bere. Nu. Ea nu mă bag, că n-am fost bun, am dat unul exotic. Care nu e așa de bun. mai multe decât unii. Bă, dacă îmi fur kill-urile, nu-i vina mea. Ce nu curat acum am eu? Păi tu ce era fără primul? Taci din gură. Wow! Wow! Ce-i asta? Ce-am prin? De ce dau? A, nu, că s-a dat. Trebuie să mă filez. Voi mori! Mori! Am câștigat! Yeah! Primul viață!
pripim, să nu facem, să nu se plictiseze oamenii, mamă, bună române. 3. Mai avem 2. Cât e ceasul? 6 și 10. 6 și 10. Puțin cam răgușit. Andrei, de ce-i poza de când ești copil? Bă, uitați cum arăta Andrei când avea 5 ani. Cât aveai mai aici în poza asta de poză? Păi nu era poza? Da, aici eram cum... Nu știu asta cu de YouTube. O să schimb și eu poza. Care e că erai mai mult acum. Chiar am cablu. Eu am pump shotgun. I-am trouble, bro. Trouble e cel mai bun din joc. Trouble? Eu am ăsta. Unde ești, bere? Că eu... Aici și mă hilez. Am văzut cu aia și... S-am făcut. Bă, ce i-a tras-o pe... L-am tras de prin scări. La baie. Revin imediat. Doar că shorts-urile și astea le voi face în engleză, pentru că... Și, by the way, la 1000 sau la 10.000 de abonați, voi face face reveal. Și, da.
Dar și o să-i dau și face reveal lui Andrei. Și Andrei, n-ai voie să refuzi face reveal-ul. Mai bine, știi ce facem? Facem giveaway decât să dăm face-ul. Da. Giveaway de Biba și un skin. Sau robot. Și cum vreți. Pentru că știu că... Da, m-am zis. Să văd copios. Poate o să fie. Da, să dăm Da, free. Da. Nostru meci. Da, care... Dacă îl pierdem... Dacă n-am zis loc bun, voi ieși de canal. Da. Dacă vom pierde, o să dau follow la 10 persoane care vor conectat. Da, da. Da, foarte multe ingineri. Știți că nu trebuie să le facă la era pictic la vârsta aia, era 4 ani maxim. 4 ani? Da, Horia? Horia avea 4 ani atunci când... Era prieten, Păi chiar cu cel de acolo, nu cred. da, urât cu canalul lui, dar am uitat Fricofonia Omega acum. A, da, știu care... Dar nu știam. De unde știi că la 4 ani? Nu, și abia făcea, uite așa. Până tuturor, eu cu Floria să facem un videoclip despre avioane. Că trebuie să luăm mașina ca să ne ducem să facem un avion. S-a bucuit gameplay. S-a bucuit gameplay-ul. O, ești bun, e bun, e bun. Nu mergea și mai. Mai mergea să ce? Păi poate teammate-ul tău, care... Teammate-ul care te multe. Bă, Suntem în mention. Nu suntem filmat pentru că o să dureze prea mult și da, trebuie vă să... vreau Să dați dați subscribe, să vă abonați și la cel acela din descriere în uitați. Și pe lângă asta, să știți că lângă asta trebuie să lăsați comentarii ca să dăm inimioare pentru că am pierdut meciul. Exact. La revedere tuturor! Eu am fost, tu ai fost Andrei. și eu am fost Radu și ne vom vedea pe data viitoare când voi face următorul short. Pa!